Unde au dispărut aceste popoare care erau capabile să construiască cu dalta și cu instrumente preistorice temple uriașe, megalitice, având în vedere că doar o piesă din această structură uriașă, complexă, poate să cântărească până la 20 de tone. Malta are temple care sunt chiar mai vechi decât piramidele. Aș putea să iau de la capăt, nu aș mai proceda așa. Poate o să vi se pare interesant. Sper că o să vi se pare interesant. Ați venit pe insula giganticilor, Malta. Bună dimineața! Începem a doua zi în Malta, completă, cu grabă și agitație. Having my Marilyn Monroe moment! Bună dimineața! Mergem să vizităm astăzi ceva ce mi-am dorit foarte mult să văd, dar n-am crezut că o să reușim. Și suntem puțin în întârziere. Mergem la un tur pe care l-am cumpărat în prealabil de pe Get Your Guide despre templele din Malta, temple care sunt mai vechi decât piramidele, dar o să vorbim noi mult mai multe despre asta când ajungem. Voiam să vă zic că după aia mai iau cu vorba și uit, a fost foarte frig, deci nu că frig, foarte frig. Fac curat în cameră, zic ei, în sensul în care schimbă prosoapele, dar nu fac nimic altceva. Să mergem către excursie acum. Și am ajuns și la punctul de întâlnire, aici la Hotel Phoenicia, care arată senzațional. A fost un drum foarte scurt de la hotelul nostru. Urmează să plecăm într-o excursie de jumătate de zi și am plătit împreună 500 de lei, deci 250 de lei de persoană. Vom merge în 3 situri arheologice care vor fi... Nu pot, am văzut foarte multe documentare, nu pot. O să vă dau spoilere, dar sunt extraordinare. Asta e autobuzul cu care mergem. A fost o excursie foarte scurtă, de 4 ore, dar nu am luat în calcul faptul că o oră a fost doar pick-up-ul de la diverse puncte, atât din Valletta cât și din St. Julian și Slima. A fost foarte incomod în microbuz, pentru că noi suntem înalți, eu am 1,80, Andrei are 1,87 și a fost mult mai strâmtă decât în avion, deci nu îmi încăpeau picioarele. Când punea o frână, o punea direct în genunchii mei, care erau presați la maximum de scaunul din față. Am ajuns la peștera Gardalam, o să stăm jumătate de oră aici. E un grup destul de mare și este plin de seniori. Suntem la muzeu acum, să intrăm la peșteră și acestea sunt exponate reale, dar acestea sunt doar reconstituiri, ca să vedem cum arată. Și acum mergem către peșteră. Și am ajuns la peșteră, acum urmează să intrăm în ea. Este o peșteră unde s-au găsit urmele animalelor care au trăit și pe care le-am văzut la muzeu, de acum, inclusiv de acum sute de mii de ani, cum ați văzut elefantul pitic sau hipopotamul. Mi-a plăcut mai ales faptul că au fost combinate grupurile de engleză și germană și ajungeai să aștepți foarte mult până ziceai informația de 2 ori. Cel mai adesea începea cu germana, îi lăsa pe ei să exploreze și să descopere locul, de exemplu, așa s-a întâmplat în peșteră. După asta ne zicea și nouă în engleză și noi mai aveam 5 minute după ce nemții deja se plimbaseră, să plictisiseră de peștera aia. Această peșteră are 140 de metri și adâncime pe care putem să-i vizităm fără mască. Ne-a zis că peștera este mult mai adâncă. Am fi putut să mergem, de exemplu, mult mai în față, dacă am fi avut echipament potrivit. Stalactite și stalagmite. Cu bestia aia mergem noi pe străzile din Malta. Mergem către Hajar. I've just seen the road. Okay, not this one. I'm in this road, but well, the buses should not. I mean, this is a public transport. The buses cannot stop over here. The buses cannot. Cea mică paprika. It was used wenn sie aussteigen, warten sie auf Hajar ist.
So you come down slowly. Și am ajuns la Hajar Im. Bine ați venit la templele megalitice care ne surprind și care ne vor rămâne în amintire toată viața noastră. Este unul dintre cele mai vechi temple religioase, preistorice, neolitice și multe alte adjective. Later offered to the Mother Goddess. Hajar Im este unul dintre cele mai vechi temple cu caracter religios din lume. Este un loc în care s-au găsit numeroase statui ale zeiței Venus, care erau sculptate cu forme corpulente, voluptoase, tocmai pentru că reprezentau fertilitatea. În jur nu s-a găsit niciun mormânt și tocmai de aceea se consideră că erau ritualuri aici făcute pentru a încuraja fertilitatea. Hajar Im face parte din templele megalitice care sunt în Malta. 7 la număr, 7 temple extraordinare, dintre care menționez și Tarxen, Mnajdra, Emnajdra, nu pot să pronunț acel templu pe care urmează și noi să-l vizităm în curând. Și mai este un templu extraordinar, Gigantija, care este situat în Gozo, pe insula Gozo. Este cel mai impresionant dintre toate, împreună cu acesta Hajar Im. Hajar Im are 5600 de ani. A fost construit de către popoare pe care noi nu cred că le cunoaștem, pentru că am văzut foarte multe documentare care susțin că Hajar Im ar fi chiar mai vechi de atât. Unde au dispărut aceste popoare care erau capabile să construiască cu dalta și cu obiecte, instrumente preistorice, temple uriașe, megalitice, având în vedere că doar o piesă din această structură uriașă, complexă, poate să cântărească până la 20 de tone. Unde sunt acei oameni și unde au dispărut aceste popoare? Și de ce se află doar aici în Malta doar 7 temple care sunt extrem de bine interconectate cu astrele, cu soarele, cu luna, cu echinocțiul și cu solstițiul de vară sau de iarnă? Predecesorii maltezilor se zice că sunt sicilieni. Cândva era chiar unită cu Italia, cu Sicilia, de țărm, dar pentru că erau apele mult mai scăzute la acea vreme, acum, bineînțeles, Italia este separată de Malta, Sicilia este separată de Malta. Nu cred că putem să considerăm că acei sicilieni au ridicat aceste temple. Dacă stăm să ne gândim, de ce nu există și în Sicilia asemenea temple megalitice? De ce doar aici sunt asemenea structuri religioase complexe cu blocuri de 20 de tone lipite între ele? Hajar Im, împreună cu alte locuri din lume extrem de impresionante, au o istorie străveche. Vorbim de situri arheologice precum Göbekli Tepe, situat în Turcia, la granița cu Siria. A fost un loc unde ne-am dorit foarte mult să ajungem și acela este cel mai vechi templu istoric care există religios în lume în momentul de față, de o structură autonomă. Și la fel ca în cadrul acestui templu am găsit tot felul de statui al zeilor, ritualuri care sunt dedicate anumitor, poate, noroc, bunăstare, dar aici, în Malta, este vorba despre fertilitate. Această piatră în formă de triunghi reprezentând fertilitatea, reprezentând femeia, bazinul său. Pe lângă faptul că este o energie extraordinară în acest loc, atunci când am pus mâna pe pietrele acestea, am simțit de parcă îmi pulsa, pur și simplu. Este un loc senzațional și dacă aveți posibilitatea, chiar dacă vă murdăriți de praf pe mâini, vă recomand să atingeți aceste locuri și să le vizitați cu totul, cu sufletul, cu ochii, cu mâna, cu auzul, să vă uitați și să simțiți totul și toată atmosfera acestor locuri extrem de bogate. Sunt niște temple care au marcat omenirea și eu cred că oamenii care le-au construit nu au fost sicilienii de atunci. Există foarte multe documentare, inclusiv pe Netflix, despre acest loc, despre aceste temple megalitice și ei susțin, și o bună parte din arheologi susține, că acest loc nu este cel mai vechi, nu datează de acum 5600 de ani, ci că este mult mai vechi. Și asta au încercat să demonstreze și au găsit numeroase dovezi care au susținut faptul că acest templu este mult mai vechi decât se susține că ar fi.
Până în prezent, noi atât știm. Noi știm că este din 5600 doar pentru că aici, în cadrul templului, s-au găsit statui care într-adevăr aveau 5600 de ani. Dar dacă aceste statui aveau 5600 de ani, asta nu înseamnă că și templul în sine avea. Templul putea să existe de dinainte și să fie adus acele statui în interiorul său. Cred că va rămâne o enigmă pe perioada vieții noastre și mă bucur foarte mult că am ajuns în acest loc. Îmi pare rău că a trebuit să vorbesc atât de repede, dar din păcate acestea au fost limitările de timp pe care noi le-am avut în cadrul acestui tur. Fiind localizat pe coasta Mării Mediterane, aici vântul nu încetează să bată și să fie foarte puternic. Am și prins noi o zi, într-adevăr, cu vânturi din acestea foarte feroce în această zonă. Din păcate, sunt puțin tristă și supărată de la faptul că acest tur, deși noi l-am rezervat exclusiv în engleză, se desfășoară și în germană și mai mult în germană, adică începe cu germana, vorbește 10 minute în germană și ulterior în engleză. Cred că ar fi fost mai bine să venim pe cont propriu și să descoperim templul acesta cum se cuvine, dar atât am putut tura aceasta. Drumul către următorul templu, Emnashdra, este de 500 de metri maximum. Este o coborâre ușoară de la Hajar Im și o să mergem acum să-l vizităm. Face parte tot așa din complexul templelor megalitice din Malta. Poziționarea templelor este extraordinară, deși bate foarte tare vântul. Trebuie să recunoașteți că este superbă zona. Templele megalitice din Malta sunt renumite pentru relația pe care o au cu astralul. Acum, din păcate, ele sunt acoperite pentru că piatra lor este una foarte moale, foarte fină și au trebuit să fie acoperite pentru a fi protejate. Dar este totuși excepțional că avem aceste temple în picioare, având în vedere că este apă sărată, sunt atât de multe și de puternice rafalele de vânt. Acestea sunt la o distanță strategică de doar 500 de metri, dar poziția lor este foarte importantă în raport cu Soarele sau cu Sirius. Este planeta Sirius, adică cea mai strălucitoare stea de pe cer. Luceafărul nostru, Sirius, era remarcat de către ei când trecea pe cer și a fost construit fiecare templu de pe insula Malta și de pe insula Gozo a fost construit astfel încât Sirius să parcurgă drumul templelor pe pământ, astfel cum el era pe cer. Intrăm în templul Emnashdra și este extraordinar. Fix pe această poartă, în capăt, este un altar și acolo venea lumina reflectată de la ușă. Fascinantă pe care am descoperit-o în acest ghid care ne-a zis în acest tur este faptul că aici în față sunt băncuțe pe care ei stăteau ca să intre în templu, de exemplu. Deci ei stăteau aici pe aceste băncuțe ca să aștepte poate intrarea în templu, pentru că aici în templu, când intrau, în capăt era altarul, la fel cum este și la noi la biserici, în capăt este altarul, la fel și la ei, altar pe care erau sacrificate animale și prin aceste uși și prin aceste mici găuri, la anumite momente cheie ale anului, respectiv la solstițiul de vară, la solstițiul de iarnă și la echinocții, era luminat și pătrundea lumina exact prin intermediul acestor orificii pentru a lumina altarul sau anumite obiecte religioase din interior, pentru că erau foarte multe statui care acum au fost eliminate pentru a fi duse la Muzeul de Arheologie, pentru a fi mai bine conservate, dar acestea au fost extrase de aici. Fiecare templu conține și un altar care, bineînțeles, era foarte important pentru că în cadrul ceremoniilor religioase care se considerau că erau de fertilitate,
Am avut o perioadă mult prea scurtă de timp în care să fim pe cont propriu, este extrem de enervant. Mă așteptam să mă lase măcar jumătate de oră singur aici. Veniți cu autobuzele, deci mergeți cu autobuzul din Valeta. Plăteam 2 euro și eram acolo. Caut eu autobuzele, vă rog eu frumos, nu mergeți cu... Andrei, nu mai spune să mă calmez, că eu sunt foarte calmă. Își împinge avatarul din spate, ca să mă mișc mai repede. Și mergem la autocar. Din păcate nu pot să zic că mi-a plăcut această excursie. Mie este alegerea mea personală. Nu a fost ceva greșit sau rău. Mi s-a părut că am avut extrem de puțin timp. Adică în momentul în care eu merg la templele de genul acesta, îmi doresc să mă conectez cu locul și să simt și să admir și să am timp să-mi fac videoclipurile, dar și să stau în tăcere și să mă uit pur și simplu la ele. Aici abia am avut timp să-mi fac clipurile. N-am făcut nici măcar o poză, n-am făcut. Pentru că am avut un timp de 15 minute singuri să vedem două temple care erau la distanță de 10 minute de mers una de cealaltă. Dacă aș putea să iau de la capăt, nu aș mai proceda așa. Aș lua autobuzul direct din Valeta de aici și aș merge pe cont propriu în Hajar Im. Nu aș mai merge în peștera respectivă, în Enajdra, n-am pronunțat-o niciodată corect. Puteți să mergeți de asemenea pe cont propriu și mai este un templu, Tarxien, care este la fel lângă Valeta, este un pic mai sus de aeroport și este superb, unde nu era inclus oricum în excursie și acolo aș fi mers pe cont propriu cu Andrei cu autobuzul. Cel mai bine ar fi fost dacă închiriam mașină, dar cum ei conduc pe sens opus față de noi, ar fi fost un pericol să mergem cu mașina închiriată pe aceste străzi, pentru că sunt cumva și anumite reguli care diferă față de la noi. Prioritatea, am mai remarcat noi câteva lucruri. În concluzie, dacă vreți să mergeți într-un tur super relaxat și nu vă interesează să petreceți timp singuri, este un tur perfect. Vă ia din apropierea hotelului, vă aduce înapoi, în 4 ore ați terminat. Dacă vreți să vă conectați și să stați mai mult cu istoria și cu tot ceea ce reprezintă acele temple, poate veți lua în calcul să mergeți pe cont propriu. Acum vom începe descoperirea orașului Valeta, în partea a doua a acestei zile, împreună cu Slima și poate Saint Julian în funcție de distanțe.